Întrebare. Analizați romanul Concert din muzică de Bach de Hortensia Papadat-Bengescu ca roman al analizei psihologice feminine. Răspuns. Doamna, domnule profesor, romanul Concert din muzică de Bach de Hortensia Papadat-Bengescu reprezintă o piatră de hotar în proza românească interbelică, ilustrând exemplar orientarea modernistă spre psihologism și deschizând drumul unei analize profunde a conștiinței umane. Opera se distinge, cu precădere, ca un roman al analizei psihologice feminine, explorând cu o rară subtilitate labirinturile sufletului femeii moderne. Hortensia Papadat-Bengescu mută centrul de greutate de la evenimentele exterioare la trăirile interioare, transformând romanul într-o dramă a conștiinței. Personajul central, Sonia, este prototipul intelectualei rafinate, dar profund inadaptate și alienate. Drama ei se desfășoară exclusiv la nivel interior, evidențiind căutarea febrilă a unui sens, a unei harmonii spirituale, simbolizată chiar de muzica lui Bach. Relația sa cu Lică Trubadurul nu este una a acțiunii, ci un pretext pentru introspecție, pentru revelarea golului existențial și a incapacității de a se conecta autentic cu lumea. Alături de Sonia, romanul conturează și alte figuri feminine complexe, precum Ada Razu, soția lui Lică, ce reprezintă o altă fațetă a condiției feminine interbelice, cea a sacrificiului matern, a inadaptării la un destin familial constrângător și a suferinței tăcute. Prin aceste personaje, autoarea abordează drame existențiale specifice, căutarea identității, maternitatea, alienarea, eșecul comunicării. Tehnici narrative precum monologul interior, introspecția și analiza detaliată a stărilor de spirit sunt folosite cu măestrie pentru a dezvălui fluxul conștiinței și complexitatea psihologică. În concluzie, Concert din muzică de Bach este nu doar un roman al analizei psihologice, ci prin excelență o capodoperă a sondării sufletului feminin. Hortensia Papadat-Bengescu demonstrează o capacitate remarcabilă de a diseca dramele interioare, oferind o perspectivă nuanțată și profundă asupra condiției femeii în societatea vremii, conferind operei o valoare perenă în literatura română.